I'm at the garage right now and I did about 1000 kilometers with my long-term test BMW F900 XR. Now it's service time. It's a pretty difficult thing to do right now because of the traffic restrictions. Thankfully, the businesses in the motorcycle segment in Romania found a solution for those in need to go to the service. They're coming to your garage to pick up your bike. So I'm gonna hand them over the bike. They're gonna get it to the service. They're gonna do the service. After that, they're gonna put some accessories on it and they're gonna deliver the bike right here to me later today. Aici e bine? Așa, scuze, am verificat sunetul să știu că suntem ok. Cum să fie? După cum știi, la perioada dimineață, acum ne apucăm de lucrare. Am făcut câteva verificări preliminare înainte de a da drumul la ulei. Păi, explicăm și mie ce facem la revizia asta. Schimbăm uleiul, nu? La revizia de 1000 vom schimba uleiul la motor. Se verifică mai multe lucruri, ca de exemplu întinderea la lanț, reglajul lanțului, curățat, strângeri de jurul prejurul motocicletei, la intriere, la roți, la partea de suspensii, ce înseamnă prinderile în juguri. Dar ca idee generală, dacă ai cumva informația, costurile astea diferă de la un model la altul de BMW, nu? Adică... Da. De la motocicletă la motocicletă, costurile diferă. Asta, în primul rând, că și cantitatea de ulei diferă de la o motocicletă la alta. În cazul tău, la 900 XR avem nevoie numai de 3 litri de ulei, la 1200, 1250 avem nevoie de 4 litri. Și atunci deja apare o diferență de costuri de acolo. Filtrele sunt foarte apropiate la preț, manoperele schimb în funcție de model, la fel diferă cât timp avem nevoie pentru a trece prin toate etapele, toate verificările și atunci mai apar niște mici diferențe. Uleiul 1040 sau 540, ce se bagă? 540. 540, aha. Este un brand anume cu care lucrați acum sau... Da, BMW a lucrat foarte mult timp cu Castrol, probabil majoritatea știu de lucrul ăsta. În momentul de față, furnizorul de ulei pentru BMW este Shell. Ok. Bun, hai să vorbim, am înțeles ce se întâmplă acum, hai să vorbim despre reviziile care se vor întâmpla în viitor. Următoarea e la 10.000, nu? Următoarea este peste 10.000 de kilometri sau un an. La fiecare revizie începem cu uleiul. Apoi, în funcție de vechime și număr de kilometri, apar operațiuni suplimentare. De exemplu, la 10.000 și un an de zile va apărea în plus lichidul de frână, va trebui înlocuit. Apoi, conform construcției, se înlocuiește la fiecare 2 ani. Lichidul de frână. Da. Ok. Apoi, la 20.000 este o revizie, o lucrare ceva mai mare, unde implică și schimbarea filtrului de aer, verificarea jocului la scoape, alte câteva verificări de circulație specifice vechimii și numărului de kilometri. De kilometri, pardon. Că tot am pomenit de suspensii, abia la 30.000 se va înlocui uleiul în suspensie față, în foci mai exact. La 30.000 și există și, nu știu, dacă faci 30.000 în 10 ani sau trebuie să-l schimbi, nu? Exact cum ți-am spus, reviziile și operațiunile sunt în funcție de număr de kilometri și de vechimea motocicletului. Și atunci, dacă apar diferențe mari la vechime versus număr de kilometri, va trebui luată fiecare motocicletă în parte, făcut individual. Am înțeles. Configurația reviziei. Cam atât. Și acum ce se întâmplă cu motocicleta? V-ați apucat de revizia de 1000? Ce e în momentul ăsta acolo? Ți-am zis, am făcut câteva verificări.
un pic mai multă atenție la lanț. Ar trebui cresat sau și curățat un pic mai des. Da, așa e, ai dreptate, scuze. Scurgă complet uleiul acum. Colegul meu face verificările și strângerile la partea de față, la edriere, la frâne. Mai departe vom face curățare și întindere de lanț de transmisie. După ce vom coborî motocicleta, se va face și verificarea și strângerea ruleților de la joc. Practic, la prima revizie sunt 3 operațiuni importante. Ulei motor, lanț transmisie și rulețul de la joc. Cam astea sunt primele 3 operațiuni foarte importante. Restul sunt doar verificări și strângeri care merg mult mai ușor. Mersi mult! Ciao, ciao! This is the running period service. I talked with Romeo, which is the head of the BMW Motorrad service, Motohub, one of the services in the Bucharest. That's all. Now I'm waiting for the bike to arrive. And it seems the bike just arrived to the garage. Foarte tare. Da. Mersi mult, mersi, ciao. The bike is here, it just arrived from Motohub, the BMW Motorrad service, and it comes with these new mirrors, the BMW 719 option, and with a new crash bar. Hopefully I'm not gonna use the crash bar because I don't want to fall with this bike and I'm not gonna do off-road with this bike, so the chances are minimal, I hope so, but still it's a useful piece. Also I got a protective element for the display. As for the prices, the mirrors, the crash bar, check the description below because I put them over there because it depends on the market. This was just an episode in our long-term test series with the BMW F900 XR. So if you have any questions about this bike, just use the comment section below and beware that we got many reviews to follow this one. And yeah, that's it for now. Thanks for watching. Stay safe. See you soon.